Gabi, era opticat în Bălănești, a făcut 16 poze, îți dai seama, eu care fotografiez... Opa, ne punem pe YouTube! Astăzi? A picat trăiu? Cine să trăiască la mulți ani, Gabi să trăiască, Gabi să trăiască la mulți ani. La mulți ani cu sănătate să vă dea Domnul tot ce doriți. Zile serine pe culme alpine, la mulți ani să trăiți. La mulți ani să trăiți. Mulțumesc! Da. Băi, Gabi, unde ești? Gabi! Ia daci, ia băi! Lasă-o, un vorbim pe aia. Nu mai fotografie. Cine-ai născut în ianuarie, hai sus, hai sus, hai sus, să-mi ia paharul în mâna sa și ia paharul la fund. Stai jos, stai jos, stai jos și să fii sănătos. Cine-ai născut în februarie, hai sus, hai sus. Hai sus, hai sus, hai sus și bea paharul până la fund. Și bea paharul până la fund. Stai jos, stai jos, stai jos și să fii sănătos. Bun, gata, am dat bine foto. Hai sus, hai sus, hai sus. Hai sus, hai sus, hai sus și bea paharul până la fund. Rupe, rupe! Și să fii sănătos. Cine-i născut în aprilie, hai sus, hai sus, hai sus. Da, am intrat în rândul cuțitarilor. În rândul storianilor la piat cu vodka. Și bea paharul până la fund. Da, am intrat în rândul momentul ăla. Stai jos, stai jos, stai jos și să fii sănătos. Trebuie o păturare. Hai sus, hai sus. Cine-i născut? Avem un cățit mai mare. Hai sus, hai sus. Și bea paharul până la fund. Și bea paharul până la fund. Stai jos, stai jos, stai jos și să fii sănătos. Andrei, noi de aici la mulți ani. În iunie, hai sus, hai sus, hai sus. Laudă nu veni. Cine născut în iunie, hai sus, hai sus, hai sus. Și bea paharul până la fund. Și bea paharul până la fund. Stai jos, stai jos, stai jos și să fii sănătos.
și bea paharul până la fund, și bea paharul până la fund. Stai jos, stai jos, stai jos. Nu avem pahare pentru aia. Hai sus, hai sus, hai sus. Ia uite, Codrin, ia uite, ia. Elveția. Elveția. N-ai vrut, da? Stai jos, stai jos, stai jos. Și să fii sănătos. Cine Nu mă uit! Gata! hai sus, hai sus, hai sus. Nu mă uit la el! Ai prea din vitrină! Uite aici! Cerula! Gerula va fi găsit! Deci, Marius, Gerula va fi găsit! Crede-mă! Super! Și vă arăt toate, ia uite! Pentru Robin, așa. Hai sus, hai sus, hai sus. Da, dar acum trebuie o chestie de aia. Robrie! Stai, mai stă o lună, mai stă o lună. Auzi? Ele noiembrie. Unde are blocajul, Radu? Unde are blocajul ăsta? Stai jos, stai jos, stai jos. Ești la terasă. Și să fii sănătos. Cine născut Iată. noiembrie, hai sus, hai sus, hai sus. Cine născut stai jos, stai jos, stai jos. Și să fii sănătos. Cine născut în decembrie, hai sus, hai sus, hai sus. Cine născut în decembrie, hai sus, hai sus, hai sus. Și bea paharul, și bea paharul până la fund. Stai jos, stai jos, stai jos. Și să fii Domnul Remus, te pup și pe tine. Hai, schimba locul, de aia nu ne